auzit vreodată vorbindu-se despre moi, toi, lui, elle, dar nu știu exact când să le folosești și cum să le folosești? Hai să-ți spun exact cum să folosești aceste pronume tonice. Atunci când vrei să spui că este, sau să răspunzi la o întrebare, mai bine zis. Qui est ce? Cine este? C'est moi. Moi, je suis roumain. Sunt eu. Eu sunt român, ca să exprimăm și această diferență. C'est toi. Toi, tu es en retard. Ești tu ești în întârziere. C'est lui. Lui, il est espagnol. El este spaniol. C'est elle. Elle est à la maison. Ea este cea care este acasă. Aceste pronume tonice, în cazul acesta, se folosesc tocmai pentru a exprima o diferență. Dar putem să răspundem, așa cum spuneam, la întrebarea qui est ce? Cine este? Și putem să zicem c'est moi, c'est toi, c'est lui, c'est elle. Deci mare atenție să nu folosiți c'est je, c'est il, pentru că în situația aceasta se folosesc pronumele acestea tonice. Iar pentru a exprima lucrul acesta și eu sau nici eu sau și tu sau nici tu faci o anumită acțiune sau se întâmplă ceva cu tine, o să avem aici două exemple. J'habite en France, moi aussi j'habite en France. Locuiesc în Franța și eu locuiesc în Franța. Aici am scris doar moi aussi, dar fraza se poate continua cu j'habite en France. Je ne parle pas chinois, moi non plus. Nu vorbesc chineză, nici eu. Je ne parle pas chinois, moi non plus. Iată cum poți să folosești foarte ușor aceste pronume tonice. Lasă-mi în comentarii o frază în care să folosești fie moi, toi, lui, elle sau moi aussi sau moi non plus. Dacă vrei să fii tu următoarea persoană care învață să vorbească franceza cu încredere în doar 6 luni, te aștept să programezi o întâlnire de consultanță. Poți face lucrul acesta accesând linkul din bio de pe Instagram, Facebook sau TikTok. Alege ziua și ora dorite pentru întâlnirea noastră.